Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti o prăjitură delicioasă pentru sărbători cu foi de nucă și miere. Aici în imagine găsiți ingredientele necesare pentru pregătirea foilor. Pentru început, cântărim direct în bol 250 de grame de miere de albine, adăugăm 3 ouă de mărime medie, puțină sare și 100 de grame de zahăr și mixăm la viteză medie până când începe să se spumeze ușor. După omogenizare, adăugăm 100 de grame de unt moale la temperatura camerei și continuăm să mixăm până la încorporare. Adăugăm 200 de grame de nucă măcinată în 2-3 tranșe. După ce am încorporat nuca, adăugăm o linguriță de bicarbonat pe care o vom stinge cu 2 linguri de suc de lămâie. Tot acum vom adăuga 30 de ml de rom și o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat. Mixăm pentru aproximativ 1 minut și începem să adăugăm făina puțin câte puțin. Continuăm să mixăm, iar când nu se mai poate cu mixerul, vom renunța la el. Adăugăm făina rămasă și continuăm să amestecăm cu mâna până când vom obține un aluat omogen și lipicios. Chiar dacă aluatul este puțin lipicios, nu mai adăugăm făină în plus. Punem aluatul într-o folie de plastic și după ce îi vom da o formă pătrată, îl vom pune la frigider peste noapte, astfel se va întări puțin și vom putea întinde foile mult mai ușor. A doua zi vom scoate aluatul de la frigider și îl vom împărți în 4 părți egale. Tot acum vom porni și cuptorul și îl vom fixa la 180 de grade Celsius. Ca să obținem foi de aceeași mărime, este mai bine să cântărim aluatul ca să-l putem împărți egal. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem bucata de aluat într-un dreptunghi de aproximativ 28 pe 37 cm. Celelalte bucăți de aluat le vom lăsa la frigider până în momentul în care le vom întinde. După ce am întins foaia suficient, îi voi îndrepta mărginile. Asta este opțional pentru că le puteți îndrepta și la final când veți tăia prăjitura. Eu voi forma din aceste mărgini 2-3 biscuiței pentru a-i da copiilor mei. Astfel mă voi asigura că nu vor rupe foile la prăjitură. Pudrăm foaia cu puțină făină și după ce o rulăm pe sucitor, o vom transfera în tava cuptorului, tapetată cu hârtie de copt. După ce o așezăm în tavă, o înțepăm cu o furculiță pe toată suprafața ca să crească uniform. Dăm tava la cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 10 minute sau până când devin aurii. Din celelalte bucăți de aluat vom pregăti foi în același mod. Lăsăm foile să se răcească complet și între timp ne vom ocupa de cremă. Punem într-un bol încăpător 200 de grame de zahăr pudră împreună cu 750 de grame de cremă de brânză și le amestecăm cu o spatulă până la omogenizare. Crema de brânză, la fel ca și smântâna, trebuie să fie foarte, foarte reci, să fie abia scoase de la frigider. Adăugăm 450 de ml de smântână pentru frișcă
și batem la viteză mare până când începe să se întărească. Când a început să se întărească, adăugăm o linguriță de extract de vanilie și coaja rasă de la o portocală și continuăm să mixăm doar atât încât să le încorporăm. Nu mai mult pentru că riscăm să se taie crema. Foile coapte s-au răcit deja, așa că vom trece la montarea prăjiturii. Așezăm prima foaie pe un fund de lemn sau o tavă și adăugăm o treime din cremă. Întindem crema uniform cu ajutorul unei spatule și așezăm cea de-a doua foaie. Adăugăm cea de-a doua foaie și presionăm încet pentru a o lipi, apoi adăugăm o treime din cremă. Continuăm cu cea de-a treia foaie și punem din nou o treime din cremă. Așezăm și ultima foaie deasupra și după ce o presionăm, o înfășurăm în folie de plastic. Pentru a-i putea tăia mărginile, o vom da la frigider pentru minim 4 ore. După 4 ore la frigider, prăjitura este mult mai fragedă și ne permite să-i tăiem mărginile. Acesta este și momentul cel mai așteptat de copiii mei, pentru că în sfârșit o pot gusta. Puteți să lăsați prăjitura așa, doar pudrată cu zahăr, sau puteți să-i faceți o glazură. Dacă doriți să-i faceți glazură, aici în imagine vă las ingredientele necesare. Punem într-un bol încăpător 200 de grame de ciocolată albă mărunțită, peste care vom adăuga 80 de ml de smântână foarte fierbinte și amestecăm cu o spatulă până la omogenizare. Pentru a intensifica culoarea, voi adăuga și puțin colorant alimentar de culoare albă. După omogenizare, turnăm imediat glazura fierbinte peste foi și o întindem cu ajutorul unei spatule. Pentru a trasa dungile negre, topim 50 de grame de ciocolată neagră la microundă sau la baia de aburi și o transferăm într-un cornet de hârtie. Trasăm dungi paralele peste glazura albă, care trebuie să fie încă fluidă. Cu ajutorul unei scobitori, trasăm linii în ambele sensuri, astfel încât să formăm niște brăduți. După ce formăm modelul, vom pune prăjitura la frigider pentru aproximativ 12 ore pentru a se muia foile. A doua zi, foile s-au fragezit și prăjitura poate fi porționată. Introducem lama cuțitului într-un vas cu apă fierbinte și după ce îl vom șterge, putem să porționăm prăjitura după preferință în bucățele mai mari sau mai mici. Așezăm prăjiturelele pe un platou și le păstrăm la rece până la servire. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și dumneavoastră. Dacă vă plac rețetele mele, distribuiți-le și prietenilor dumneavoastră pe rețelele sociale. Vă mulțumesc pentru vizualizare, vă doresc multă sănătate și sărbători binecuvântate alături de cei dragi.